Și un filmuleț de la plecarea noastră de la Royal Eden Resort, 17 iulie 2021. Am stat la apartamentul 132, numit Shirus Shoot. De fapt este o vilă cu două dormitoare, una cu pat matrimonial și una pentru copii, de vreo 250 de metri pătrați. Mult mai mare decât ne-ar fi trebuit. Începe cu un antreu, unde avem aici și o bucătărie. Nu știm exact scopul ei, dar măcar am ținut apă la rece. O masă de vreo 8 persoane. Are și un living frumos, unde încăpeam toți să stăm un pic să ne aducem aminte ce am făcut în ziua respectivă. Un bar foarte bine dotat, din care nu prea am consumat nimic, deși prețurile erau mai bune decât la noi la Mamaia. Aici era camera copiilor. Bună, copii! Salut! Cu două paturi încăpătoare. Dulapuri peste tot. Mini frigidere, în care de asemenea existau lucruri la rece. Și de fiecare parte a camerelor există câte o baie separată. Și cu dușul ei, cu copăcei, natură, aer liber. O să mergem acum un pic și în camera matrimonială. Ce se poartă pe aici? Mers în picioarele goale. Bună! Bună! Ce faci? Bine! Ți-ai pus apă la bar? Da! Îmi pui și mie, te rog, după aia. Da. Și aici e patul matrimonial. Da, acum plouă, singura noastră ploaie în 6 zile. De 5 minute plouă. Aici este camera noastră de debaran. Foarte bine utilat. Ai absolut tot ce trebuie. Iar de aici, la fel ca și în camera copiilor, tot așa, duș, jacuzzi pe care nu l-am folosit deloc, că era cel de la piscină, și o baie. În afară de toate acestea mai e și o baie la interior. Tot așa cochetă și bine dotată. Și acum piesa de rezistență, dar din păcate nu pot să vă arăt foarte bine pentru că plouă. Este piscina care are și jacuzzi. Acum să vedem cum plecăm noi pe ploaia asta. Mai stăm aici câteva zile până trece ciclonul ăsta. Și cu locuri de odihnă. Și cam atât a fost. Am stat doar 5 nopți. Ar mai fi mers vreo 2-3.